Salutare internet, eu sunt Dragoș de la Cel.ro și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Înainte de a începe videoclipul de astăzi, am observat că mulți dintre voi mi-ați pus diferite întrebări legate de A6+, J4, J4+, J6, J7, J8, J9 și 100 de J-uri și așa mai departe. Mulți dintre voi ați spus că vreți să vă jucați pe astfel de telefoane. Trebuie să luăm în considerare un singur lucru. J-urile sunt new entry, A-urile sunt mid-range-uri și așa mai departe. Și aici mă refer nu doar la Samsung, ci și la alți producători ce folosesc Snapdragon 400 și ceva, 600 și ceva. Nu mă refer la gama de top, de exemplu 835, 845 și așa mai departe. Mă refer doar la segmentul mid-range. Ei bine, pe absolut orice telefon mid-range poți să te joci. Poți să te joci bine mersi și pe un telefon low-end, dar ar fi de preferat ca frecvența procesorului să fie undeva peste 1,6 GHz. În schimb, foarte mulți producători fac rabat de la cameră în favoarea performanței. Până la urma urmei, este o chestie doar de gust. Și de ce spun doar de gust? Am aici lângă mine J4 Plus din episodul trecut și Galaxy A7. Uită-te la ele să vezi cât de mult se aseamănă între ele. Și pe spate, și pe față, iar designul, look-ul și feeling-ul pe care îl ai în mână este asemănător. Practic, rămâne la atitudinea ta să alegi un telefon pentru gaming care costă între 1000 și 2000 de lei. Dar ai grijă ca procesorul să fie cel puțin 1,6 GHz. Cam asta e logica din spate. Ca să poți să ai o experiență cât de cât decentă în ceea ce privește gaming-ul. Asta luând în considerare doar aspectul performanței, nu camera, nu bateria și așa mai departe. Mergem mai departe către vedeta acestui episod și anume Galaxy J8, un alt telefon din seria low-end a lui Samsung. Dar înainte de toate, abonează-te la canalul nostru și activează notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Haideți să desfacem cutia de la J8, dar înainte de aceasta putem observa că nuanța de albastru este acum mai întunecată, iar acest J galben este mai viu, mai colorat. Dar să nu mai zăbovim, deschidem cutia. Aici avem telefonul în folia specifică Samsung pe care îl voi lăsa deoparte. Sub acest capac avem hârțogăraie care nu mă interesează, cheița pentru sloturile SIM și microSD, cablul de alimentare și transfer date tip micro-USB. Sincer, având în vedere că este un J, nici măcar nu mă interesează dacă are micro-USB sau USB tip C. Căști pentru hands-free. Întotdeauna mi-a plăcut Samsung-ul, mereu o să spun acest lucru. Pentru că îmi dă căști, nu pentru altceva. Și încărcătorul de 5V 1,55 A. Deci nu avem fast charge, quick charge și așa mai departe. Și cam atât. Asta este tot ce găsim în cutia de la Samsung J8. Hai să desfacem și telefonul din această folie. Wow, arată chiar bine. Bineînțeles, este plastic pe spate, dar este destul de greuț telefonul. Se simte foarte bine în mână. Da, îmi place. Îmi place senzația pe care o am când îl țin în mână. Este foarte confortabil și în poziție orizontală și în poziție verticală. Dual camera pe spate, senzorul de amprente, blitzul, logo-ul de la Samsung, eticheta de la producător. Pe partea din stânga avem butoanele de volum, cele două sertare. În partea de jos avem mufa de alimentare și transfer date tip micro-USB, microfonul principal, jack-ul audio, butonul de volum, aici este grila difuzorului, iar în partea de sus nu avem nimic. Puterea de procesare este asigurată de un Snapdragon 450, iar acceleratorul grafic este un Adreno 506. De asemenea, modelul pe care eu îl am aici cu mine este de 64 de GB și 4 GB RAM. Există și modelul de 32 de GB cu 3 GB RAM. Sistemul de operare este Android 8.0 Oreo
peste care cei de la Samsung au adăugat interfața Samsung Experience, ce are și ea versiunea 9.0. Haideți să ne uităm și în testele sintetice. În Antutu am scos 70.709 puncte, iar în Geekbench 4, 745 de puncte în single core și 3798 de puncte în multicore. Dacă ați mai folosit un telefon Samsung în ultima perioadă, ei bine, interfața va fi familiară, așadar toată funcționalitatea de pe modelele mai scumpe este prezentă și în acest model mai ieftin. În stânga de tot avem Bixby Home, care momentan are nevoie de un update, dar nu o să-l fac. De asemenea avem Samsung Notes, Samsung Themes. Toate aplicațiile de la Samsung sunt și ele prezente, precum Samsung Health, Internet, My Files și așa mai departe. Mie întotdeauna mi-a plăcut managerul de fișiere de la Samsung. De ce? Pentru că pot să-mi conectez OneDrive-ul și Google Drive-ul, ceea ce mi se pare foarte interesant. Nu mai am nevoie de o altă aplicație de la Google pentru Drive sau de la Microsoft pentru One, ca să pot să-mi accesez fișierele din cloud. Cam asta ar fi despre sistemul de operare al lui Samsung J8. Nu este nimic în plus, nimic în minus. Trecem mai departe către gaming, unde setările jocului au fost setate automat pe minimum. În PUBG, sacadările au fost ocazionale, iar telefonul nu s-a încins. Așadar, dacă nu te deranjează rezoluția scăzută, te vei putea bucura de o sesiune de gaming. Desigur, trebuie să ții cont că nu toate jocurile au setări pentru grafică. Așadar, unele aplicații ce necesită un hardware mai performant vor sacada mai des. Hai să vorbim puțin și despre camerele acestui telefon. Cea principală este de 16 megapixeli f1.7, iar cea secundară este folosită pentru efectul de adâncime și are rezoluție de 5 megapixeli cu f1.9. Telefonul face focus destul de rapid, iar imaginile sunt mai mult decât decente pentru un astfel de telefon. Deschiderea mare a lentilei te va ajuta în condiții slabe de luminozitate, însă nivelul de detaliu nu este extraordinar de mare, iar acest lucru este vizibil atunci când imaginea este mărită. Totuși, camera este capabilă să capteze un cadru echilibrat, păstrând o balanță între saturație și contrast. De asemenea, putem capta și imagini stil portret, cu ajutorul opțiunii Live Focus. Aici, camera secundară intră în scenă și reușește să estompeze fundalul cu o acuratețe surprinzătoare. Subiectul din prim plan iese în evidență față de restul cadrului, însă, în unele situații, conturul acestuia tinde să fie ciupit. În condițiile în care cadrul are nivele diferite de luminozitate, poți activa opțiunea HDR, însă, în testele noastre, imaginile au tins să fie supraexpuse și cu o pierdere subtilă de detaliu. În ceea ce privește filmarea, rezoluția maximă este 1080p la 30 de cadre pe secundă. Lipsa stabilizării este imediat simțită, iar imaginea este tremurată. Autofocusul nu este extraordinar de rapid, în schimb, viteza acestuia este constantă. Trag linia aici și pot spune că acest telefon nu excelează la capitolul fotografie, însă pentru acest segment de preț este o cameră destul de bună. În concluzie, Galaxy J8 este un telefon care sparge bariera între mid-range și low-end. Și de ce spun asta? E bine, materialele nu sunt premium, adică nu am aluminiu sau sticlă pe spate și așa mai departe. Dar designul lui este foarte simplist și la obiect. Telefonul este foarte bine construit, se simte foarte bine în mână și nu-ți dă senzația de telefon ieftin. Din punct de vedere al performanței, eu consider că este suficientă pentru un telefon ca să-și îndeplinească funcțiile de bază, precum apeluri, SMS, browsing, social media, muzică și, de ce nu, videoclipuri. Chiar și în cazul jocurilor, dacă nu ești un gamer înfocat, e bine, ai putea să te descurci liniștit cu un J8. Două lucruri am de comentat despre acest dispozitiv. Având în vedere că are un ecran de 6 inch, mi-aș fi dorit ca rezoluția să fie măcar Full HD, iar senzorul de amprentă în jurul ramei lui, ei bine, același lucru. Mi-aș fi dorit să fie ceva mai proeminent, deoarece ai de multe ori șansa să ratezi senzorul de amprentă și să trebuiască să-l cauți cu degetul până îl găsești și telefonul se va debloca. În rest, mie îmi place, eu personal l-aș folosi ca un telefon secundar și de ce nu chiar și ca un telefon principal. Ca o alternativă la acest produs, ai putea alege Huawei P20 Lite, deoarece în ultima vreme s-a mai ieftinit. Iar aici ai aluminiu pe ramă, sticlă pe față, plastic pe spate, dar USB tip C și fast charge. Calitatea foto nu este extraordinară, în schimb performanțele sunt ceva mai bune față de acest model. De asemenea, ai putea alege și Xiaomi Mi A2, deoarece are o construcție premium și anume aluminiu, are o baterie destul de bună, calitatea foto este cumva
peste aceste două telefoane, adică J8 și P20. În schimb, nu are mufă jack. Va trebui să folosești adaptorul cu care vine el în pachet. Tragem linie aici, iar întrebarea mea pentru voi este următoarea. Având în vedere că Samsung a scos destul de multe modele în ultima perioadă, ce părere aveți voi despre seria A și seria J? Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, iar până data viitoare nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate.